A patra șușanea este despre mașinile fantomă din oraș. Povestea lui Gabi și a autobuzului care noaptea teroriza locuitorii. A fost noaptea în care am hotărât să părăsesc orașul. Era joi 21 ianuarie 1988. Mă tot certam cu prietenul meu. Eram stresat pentru că era periculos să locuim împreună și la un moment dat am aflat de la un prieten că fusese înturnați la poliție. Băneam că securitatea știa despre noi și ce făceam. Ne certam mereu. El era foarte gelos, credea că îl înșel cu alții, nu mai suportam tensiunea și am zis că gata, plec. M-a amenințat că mă omoară. Nici nu urla cât de tare putea, că era și lui frică de miliție, era frică să nu ne audă vecinii, era el nebun, dar n-ar fi riscat pușcăria pentru mine. Am reușit să ies din bloc, aveam toate plasele după mine, m-am oprit în stația de troleu să mă duc la gară, să-mi iau un bilet de tren și să plec oriunde, cât mai departe de oraș. Troleul pe care îl așteptam era troleu 85. Era vreo 10:30. La un moment dat a oprit în stație un troleu cu luminile stinse și întuneric înăuntru. Sus nu avea niciun număr, iar în față era lipit de parbriz un carton pe care scria 75 cu capătul la gară. După ce a pornit troleul și a mers vreo 300 de metri, a început să miroase îngrozitor. În câteva secunde mirosea foarte tare a mort. Plângeam, urlam, imploram șoferul să-mi deschidă, când mi-am dat seama că în față nu era niciun șofer. Aproape că mi s-a făcut rău. Am coborât la un moment dat când s-au deschis ușile. Eram atât de fericit că eram încă în viață. E ambiguă povestea asta de groază cu troleul 75. Se spune că a apărut în anii 80, când troleul 75 nu exista. În realitate, dacă ne luăm după hărțile vremii, vedem că a existat. Din planul transportului public din oraș din 1982, aflăm că era troleul 75 și circula chiar pe ruta din poveste. Apoi, apare și în planul de transport din 1984 pe aceeași rută. În planul din 91 nu mai avem troleul 75, nici în planul din 93. Deci undeva între 84 și 91, troleul 75 a ieșit de pe traseu. Am început să fac cu mâna după taxiul, dar niciunul n-a oprit să mă ia. Dă-te dracu de Panara, mă, nu te iau. După vreo 20 de minute a venit un alt trolebuz, era tot un 75, era tot cu luminile stinse. Când a deschis ușile am văzut că înăuntru nu era nimeni, dar că era curat și nu mirosea, așa că mi-am făcut curaj și m-am urcat. Am ajuns la gară unde am coborât. În fața troleului din care m-am dat jos era oprit 75-ul în care mă urcasem prima dată. L-am văzut pe șoferul troleului cum s-a dat jos din cabină și cum a dat mâna și a început să vorbească cu șoferul troleului din față. Păi cum vorbea cu șoferul dacă eu n-am văzut niciun șofer în cabină atunci când eu am mers cu el? Am înnebunit? Amintindu-mi de viața de noaptea orașului, aș putea spune că aceasta era sublimă, dar lipsea cu desăvârșire.
Lumina nu era iubită. În oraș, ca peste tot, atmosfera era închisă. Nu erau luminate nici străzile orașului. Linii de noapte de trolebus nu existau. Tinerii îndrăgostiți care mai stăteau la o îmbrățișare așa mai târzie se cam fereau pentru că în timpul nopții orașul era străbătut de patrule de miliție. Săruna, trolebusul 75, ce traseu are, știți cumva? Nu circulă 75, poate 85. Poftim? Poate 85. 75. 75 nu circulă pe aici. Nu există linia nici 75? Atunci nu m-am mai gândit la nimic. M-am dus la casa de bilete și mi-am cumpărat un bilet cât mai departe de oraș. 2 luni mai târziu am reușit să fug din țară și nu m-am mai întors niciodată. Povestea lui Gabi și a trolelului 75 nu este singura despre transport în comun fantomă la noi în oraș. Tot în perioada aia, în anii 80, a apărut povestea autobuzului care în fiecare noapte la ora 2 trecea pe artera de nord a orașului, băgând în speriet și terorizând toți trecătorii care, întâmplător sau nu, se aflau la ora aia pe stradă, pentru că era o raritate în perioada respectivă ca târziu, noapte, străzile să mai fie circulate. Iar această mașină ar fi umblat cu luminile stinse în exterior și în interior și oamenii inventaseră tot felul de povești că urma să-i calce sau să-i răpească sau tot felul de chestii de genul ăsta. Sigur că am căutat în arhiva transportului public din perioada aia și nu am găsit pe liniile de noapte niciun autobuz care ar fi circulat pe artera de nord. Mașini full, ochi, IK4 alea cu articulate, ningeau în ele, blană, lume pe scări ca la Balamuc. La un moment dat la pod, la lebă de acolo, când virai un pic stânga așa, fundul la mașină ieșea foarte mult, mai agăța câte unul prin copacii pe acolo, mai cădeau, se ridicau, se scutureau. O mașină la 20 de minute, dar cred că era o mașină la o oră. Mai ales pe timp de iarnă, că nu puteau funcționa așa de bine. Șoferii de obicei circulau cum vroiau ei. Circulau până la ora 3:30, pe unde vroiau ei și cum vroiau ei, nu aveau o rută anume. În 93, 94, până în 2000, până să apară plăcile electronice la autobuze, fiecare șofer își punea placa lui în față, drumul care vrea să-l ia. Aveau în spatele scaunului la șofer toate rutele posibile. Pe Floreasca e autobaza Floreasca. Iar toți cei care se retrag noaptea, vin în foarte mare viteză. De la stadionul Dinamo, blană. Mașinile fiind așa cum fiind în anii 93, 94, 95, dărdăiau și tremurau din toate alea, că nu era atât de bine și atât de înstărit ITB-ul. Asta că puțea mașina și că astea poate și acum. Poate și acum, vomă peste tot, mulți boschetari și cam atât. Știu, am auzit ceva de Tuleu 75. Era un IK4 modernizat, ceva de genul ăsta. De la 60 încolo erau troleibuzele până într-o 100. Deci, cu siguranță a existat și 75, nu știu să spun ruta exact. Da, exista. Nu e un mit.